Am revenit cu încă un videoclip. Când am pus pinioanele aici la distribuție, le-am pus invers, le-am inversat acum. Și ce vreau să vă mai spun, foarte important, deci la axul cu camera, aceste prezoane trebuie puse cu cifra și cu partea cu EU, da? Spre exterior, ca să intre cum trebuie, da? Dacă îl pui invers, nu se strânge bine axul cu camera, deci nu dă. Ia uitați, deci are o cătare. Și cătarea asta așa trebuie. Cu cifra și cu litera spre margine. La toate, deci de la 1 până la 5. Aici, dacă vedeți, este EU jos, tot E. Trebuie pus și la axul cu camera. Pe partea elantă este AU, da? Și aici tot AU. Cu litera și cu cifra spre marginea motorului. Deci nu se poate pune invers. Deci dacă îl încerci să-l pui invers, nu merge. Ia uitați, e o diferență foarte mare. Deci nu merge. Deci numai într-un sens merg puse. Urmează să-i punem și pinionul acum. Să punem lanțul, să-l strângem și o să-l învârtim la mână motorul, să vedem dacă lovește, da? Nu-l pornim pe baterie. Îl învârtim de 2 ori la mână să vedem dacă e blocat sau dacă nu e blocat. O să revin cu un videoclip. Deocamdată opresc că sunt singur și nu pot să filmez când strâng. Am apropiat toată rampa și acum o să începem să strângem. Să strângem de la mijloc spre margini. Am reglat cheia diamometrică la 10 N și ne apucăm de strâns. Gata, gata, gata. Deci am strâns toți curbătorii cu 10 N. Acum o să punem pinionul de la lanț. Mai jos. Se intre aici, pe asta, da?
Ia-mă-l. Am pus axul la distribuție și acum o să-l strângem tot cu 10 newtoni. Da. Ia și strânge și... Adică ăla, da, mai de pus acum. Asta. Întinzătorul de la... Patina de la lanț, da. Gata. Nu. Nici aici nu trebuie. Aici vine pusă servul. Aici mă vine, sus. Ah, da, așa. O să strângem șuruburile de la capac, tot cu 10 newtoni. Mai punem pe pauză că am mai făcut o modificare la o cheie și de-aia am pus pe pauză. Șurubul de aici de jos am făcut o cheie specială cu care l-am desfăcut și cu care o să-l strângem. Aici, numai dacă dădeam pompa de înaltă jos, puteam să-l strângem cu cheie dinamometrică. Dar fiind conducta